Comisia de Învățământ din Camera Deputaților a dat aviz negativ inițiativei lui Cristian Resmeriță, inițiativă ce presupune acordarea unui spor de Valea Jiului unor categorii socioprofesionale. Senatorul susține că nu înțelege profesorii din Comisia de Învățământ din Camera Deputaților. Afirmă că liberalii sunt cei care se opun acestui proiect. Asta deși în comisia în cauză liberalii sunt puțini. Aseară, ieri după amiază, am constatat cu tristețe că Partidul Național Liberal dorește să se opună acestei inițiative legislative prin care doresc să reintroduc sporul de Valea Jiului pentru cei care lucrează în educație, sănătate, protecția copilului și protecția vârstnicilor. Politicianul Hunedorean vrea ca inițiativa să ajungă cât mai repede la vot. Mai are de primit 2 avize și un raport, după care intră în plenul Camerei Deputaților. Doresc să duc pe repede înainte această inițiativă legislativă cât mai repede spre punctul final, spre votul final, pentru că simt că după alegerile din 6 decembrie Parlamentul poate să aibă o altă configurație. Nu am certitudine în momentul de față că PSD va câștiga alegerile parlamentare. Sper acest lucru, dar nu sunt sigur. Inițiativa legislativă a politicianului Hunedorean a trecut de votul Senatului. Aceasta prevedea acordarea unui spor salarial de până la 20%, de care ar urma să beneficieze angajații din educație, sănătate și protecție socială. Parlamentarul Hunedorean spune că o astfel de lege este necesară, întrucât profesioniștii aleg să părăsească Valea Jiului fie pentru altă țară, fie pentru marile orașe din România.